Vă mulțumim că sunteți aici, alături de noi. Mulțumim doamnei director a Protosoaiei. Mulțumim dumneavoastră, părinților acestor minunați copii. Nu în ultimul rând, mulțumim sponsorilor și colegilor noștri care s-au implicat. Astăzi, copiii din centrele de zi ale Complexului de Servicii Sociale, împreună cu copiii din centrul de plasament, ajutați cu multă implicare și dăruire de doamnele educatoare, vor susține în fața dumneavoastră un frumos program artistic. La final, din informațiile pe care le deținem, va veni moșul. El și-a înhămat renina săniuță, are mulți saci cu jucării și se apropie de orașul nostru. Deja de câteva ore a plecat de la Polul Nord, e bătrân, va veni mai greu, dar la sfârșitul acestei săpări va ajunge. Și acum să înceapă spectacolul. Vă mulțumesc! A fost odată, ca niciodată, o fetiță pe nume Scufița Roșie. Ea locuia cu părinții într-o casă la marginea pădurii. Într-o dimineață, mama îi spune fetiței: mi-a ia coșulețul acesta, în care am pus pe jupul și o sticlă de ceai și tu la bunica ta. Păi bunina văsălăcuta, ca să nu te bat din drum, ca să-l vorbești cu necunoscuți. Așa o să fac, mamă! Cum bunica locuia în cealaltă parte a pădurii, Scufița Roșie porni grăbită la drum. Văzând o mulțime de flori, fetița se gândi să-i facă bunicuței un frumos buchet. Deodată, de după un copac, în fața ei sări un lup. Bună dimineața, fetițo! Cum te cheamă și unde mergi așa grăbită? Mi se spune Scufița Roșie și merg cu mâncare la bunica mea, că-i bolnăvioară. Auzind asta, lupul porni pe scurtătură spre casa bunicii. Lupul ajunse la căsuță, intră și o înghite pe bunicuță. Apoi se bagă în pat și o așteaptă pe Scufița Roșie. Scufița Roșie intră înăuntru. Bunica arată tare ciudat. Așa că fetița o întreabă: Bunicuț, dar de ce ai urechile așa de mari? Ca să te pot auzi mai bine. Bunico, dar de ce ai ochi așa de mari? Ca să te pot vedea mai bine. Vai, bunico, dar de ce ai mâinile așa de mari? Ca să te pot îmbrățișa mai bine. Vai, bunico, dar de ce ai gura așa de mare? Ca să te pot mânca mai bine. Lupul a înghițit-o pe Scufiță și se întoarse în pat. Iar în scurt timp a dormit. Prin fața casei trece un vânător. Oho, ce voie, bunica! Nu aș vrea să-l văd ce face ea. Este tare are enoi de ajutor. Vânătorul
văzu că în patul bunicuței dormea un lup cu o burtă mare. Luă foarfeca și tăie burta lupului. Și o scoase pe Scufița roșie și pe bunicuță. Apoi, toți trei au venit de hac acestuia. Iar lupul nu a mai fost văzut niciodată. Vânătorul pleacă, iar bunicuța mănâncă cozonacul adus de Scufiță și se însănătoșește. Vă mulțumim! Eu nu pot să fac poze. Uite-te la Ileana.
Pozitiv. Aia mică cu părul foiat. Hai, vină repede la mine. Vino aici, Ale. Cerul adânc sărbătoare, mii de stele au coborât, ninge, ninge liniștit, peste tot s-au așternut, mii de stele argint, luminițe ard în case pe brăduțul împodobit. Iar în jur vorbesc copii și colindă fericit. Bravo! Hai, dar vină la mine. Hai, dar tu aici așa. Pierde copilul. Pe nas, pe umăr, blocat fugi fără număr. Mi-a căzut în palmă mămur, ude chipumul. Îți fac pumnul, unde furgul? Am în mână un stop de louă, sau un boc de apă, poaie, pouă. S-a topit în mâna mea ca o lacrimă de mea. A căzut în lege mânuța mea. Lege mânuța mea. Ce
chip numai iețe. Trebuia acum că vă să se badă. Bravo! Nu să cred. Costă niște, nu se dărăvește. Uite cum stă. Nu se duce acolo. Eu, Boboșel, Boboi, și Boi, și Lev, și Masu, face iubituos. Hai să-ți dea bani să faci poze. Când vine vremea rea, plin puterea, se scutură din noi, în sfinte sărbători, povești cu îngerași, pentru copii postnași. Aflați-le acum, în prea de moș ajung, rășunați gostit,